Fraților, eu sunt Ai Gabriel și bine v-am regăsit la un nou episod. N-am mai făcut episod de mult că au venit părinții mei aici la țară. Și am luat skin-ul ăsta că am zis de ce nu arată bine, hai să-l iau. Să vedem dacă ne pică ceva din acest box. Nimic. Ne, ghinion. Mi-am făcut Super Slide-ul. Da. Cred că am mai spus asta într-un video. Hai că ce să fac? E online? Hai că e online. Jucam cu Shelly ca să testăm skin-ul. Să vedem cum e, dacă ne place, dacă nu. Nu mă interesează. Nu, trage mișto. Îmi place. Arată bine. S-a pornit zonița. Pe noi nu ne interesează. Pe noi ne interesează să omorăm brawlerii. Shit. Lasă-mă că fac un video și nu vreau să mor de acum. Mersi de mor și tu. Toți mor aici la mine în clip. Și tu o să mori. Chiar dacă e ultima ta aia, ce ai, mă? Ați văzut, vrea să mă ataci. Nu permit. E rang cap, aproape fac rang 15. Uf, 70 din 75 pe bune. Uite-l pe Ash. Și pe Ninja Ash. Ia cum e Ninja Ash. Ninja Ash. Era să zic Ashkie. Doamne. Ia mă cu ce arunc. Văd că are o katana și un scut în loc de făraș și mătura. Bă, atacă destul de fain, dar vreau să-i văd ultimata. Fă-ți bă ultimata. Așa. Sunt la fel. Ba nu, sunt pisici, ați văzut? Erau pisici. Stai să vi le arăt. Uitați, sunt pisici! Dar nu vă mai duceți, că vreau să vă arăt. Nu să fugiți de mine. Eu sunt stăpânul vostru, ei. Ia, să vă arăt un bug mișto cu Ash. Bam, ultimată. Bam, ultimată. Bam, ultimată. Bam, ultimată. Dar ia măriți, mă, voi mai repede, mă. Că deja mai... Așa. Dumnezeu. Da, care e treaba și de ce trage ăsta? A fost un bug când a fost creat gen ăsta de testare. A fost un bug și n-au putut să nu-l facă pe ăsta să tragă și îi trage. Stai să mă... Bă, pisi! Ne, pisi. Ce blede. Eu credeam că ultimata lui o să-l urmărească și dacă vede ultimata pe cineva, o să-l omoare, dar îmi pare nu-l urmărește. Destul cu testatul, haideți să ne jucăm. Am strâns și bănuți. Am strâns și star points-uri. Jucăm cu Rico. Nu aici, aici. Abia aștept să se bage skin-ul de... Ia uite-l pe ăla. Ce ai făcut, Bobiț?
Bun, în primul rând. Și cu... M-a omorât Nita. Fugi, Carl, așa. Bombat Carl. Mamă, bine, tu, Carl. Mă, dar aici la țară sunt țari și m-au ciuruit. Vă spun din propria experiență, m-au ciuruit. Man, please gaming alone. Domne feri, omorâți-l, așa, bine. God, l-a omorât pe Dumnezeu. E groază dacă l-a omorât pe Dumnezeu. Mă, dar Vera ăla a jucat foarte bine. Squeak nu mai vrea, deci nici eu nu mai vreau. Princess Shelly, ia-mă cum e asta. Să vedem dacă se merită să-mi strâng gemuri. Bă, se cam merita. Bomboane, trage cu bomboane. Și lasă. Bă, asta de fiecare dată când se oprește lasă pantofi, deci nu e bine să te oprești. Și când atacă aparent? LOL. Vreau să-i văd ultimat. Ok, trage cu broscuțe. Broscuțele. Bă, chiar se merita să-mi iau. Dar acum că să fână-i că să fână. Am las skin-ul ăla, mă bucur de el. Dar acum nu pot să nu mă bucur de el, doar fiindcă e doar custom brawler și atât. Nu, trebuie să mă bucur de el, am muncit pentru gemuri. Dar se merită să-mi strâng de Brawl Pass. Și chiar asta vreau să fac, dar am zis, ne, mai bine să-mi iau primul skin decât să aștept 1 miliard de ani de când să iau gemuri noi. Așa că am zis, nu, eu îmi iau skin. Și acum, Gabi, bucură-te de skin. Te chinui pentru... Și chiar m-am chinuit, adică pe la ultimele 10 gemuri chiar m-am chinuit mult. Like, nu vă imaginați că, uite, mai băgăm și tu bani. Nu, eu în primul rând nu bag bani și în al doilea rând chiar m-am chinuit. Like, am strâns pe Minecraft materialele pentru casă. A fost o coincidență la titlu. L-am greșit eu. Autocorect, nu eu l-am greșit, da. Practic eu l-am greșit că n-am văzut. Și mi-asum greșeala. Că așa trebuie să faceți și voi. Mamă, da. Îl bat pe sărac bot. Ok, mai dăm un match și... Na, nu știu. Dăm cu Jessie. O facem de la rang 2. Pe Jessie! Na, dar nu vreau la Brawl Ball. Vreau să... Bine. Mamă, bine că sunt un frau în echipă. Că e singurul pe din echipa. Și mi se pare mie sau i-au mărit range-ul lui Jessie. Gol? Na. Vreau. Hai, tupa pe mine, nu? Faceți bine și dispăriți. Dispariționis. Oh shit. Oh shit. Here you go again. Ah, fuck. Du-te, cioră. Cioră, vrei mustaș. Băi, bine tu. Mamă, dar amândoi au ultimata, numai eu nu. Să-mi iau pe măsură, ca să nu fiu exclus. Yeah, a făcut Jessie cu ochiul. Ce drăguț. În sfârșit. Brawl Box și... E 10 gemuri. După cum vedeți, gemurile mele sunt cam pe minus. Bă, Trash, Poco, bă... Red Wizard Barley e doar o imitație, dacă nu știi cum să-ți faci Super Slide Duo. Ăla e pe ăsta, ca să nu te simți exclus.
Deși cam așa ești, dacă nu ai... puteam să mai strâng un pic și să mi-l iau pe ăsta. Sau, puteam să-mi iau puteam să-mi... mamă, ce regret acum. Skin-ul ăsta e așa urât. Bine, pentru unii e fain, dar pentru mine nu-i. Nu știu. KSZ n-am KSZ, adică ce să zic, n-am ce să zic despre... Nu-mi place despre tine, domnule Skin. Urât al lui Shelly. O să stau mai în fața astea. Și Ton. Nu a dat gol. Nu a dat fucking gol. De ce nu a dat gol? Fonai. Mamă, ce sniper bun sunt. Chat. Bam. Yay! Am dat gol. Sunt atât de bun la acest joc. Burger. Am murit de la un glonț. Nu mai ataca. N-am să te omoară turetuță. Așa, atacă. Mi-e sport turetuță, mă. N-am ușor ți-am spart ție față. Yeah, boy. Gata. Rang 2 pe Jessie, toate visurile mele s-au împlinit. Mamă, la fix 10 gemuri. Cam atât a fost cu acest episod, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați, să apăsați butonul de like, fiindcă mă ajută. Și ne vedem data viitoare. De fapt nu, o să ne vedem un pic mai târziu, fiindcă o să mai stau și eu cu părinții mei. Pa! Stai, mă. Am zis pa, alo?